Camera Reprezentanților Statelor Unite ale Americii a declarat o amenințare la adresa securității legată de Federația Rusă. Președintele Comitetului de Informații al Camerei, Mike Turner, a anunțat o amenințare gravă la adresa securității naționale, despre care surse spun că are legătură cu Rusia. În timp ce Turner și Casa Albă au rămas tăcuți cu privire la ceea ce presupunea amenințarea, două surse și un oficial american au declarat pentru CNN că amenințarea este legată de Rusia. Mai multe surse ale inteligențului american au descris-o ca fiind foarte sensibilă. Deci înseamnă că băieții ăștia din inteligențul american au mușcat din nou gălușca rusească. Una dintre surse care a văzut datele de informații a confirmat că este de fapt o potențială acțiune rusească foarte tulburătoare și destabilizatoare. Despre ce este vorba de fapt? Rusia ar fi lansat informații pe mai multe canale că vor trimite arma nucleară în spațiu și astfel vor încălca încă un angajament pe care l-au semnat. Al câtelea? N-au bani de mâncare, n-au bani de țevi, de infrastructură, dar au bani să trimită maimuța rusească în spațiu. Și dacă lansează în spațiu arma nucleară, ce? O să distrugă cu ea toți sateliții americani? Pe bune acum, ce o să facă cu ea? Ce o să le-o trimită englezilor sau americanilor în cap? Păi în secunda a 2, toată Federația Rusă se transformă în scrum și rușii știu foarte, foarte bine acest lucru. Această informație trebuie din nou văzută ca pe un joc de imagine al rușilor, de escaladare, de amenințare menit să oprească ajutorul pentru Ucraina în Camera Reprezentanților. Nimic mai mult de atât. Ziua 722 a războiului din Ucraina. Armata ucraineană, folosind cu succes dronele Măgura V5, au scufundat VDK-ul rusesc Cezar Kunikov după luni de observații și urmăriri. Dronele Direcției Principale de Informație a Ministerului Apărării al Ucrainei, GUR, au lovit și scufundat marea navă amfibie rusească Cezar Kunikov. Acest lucru a fost confirmat de către Ministerul Apărării și Statul Major al Forțelor Armate ale Ucrainei. Nava din flota Mării Negre a Federației Ruse se afla lângă Alupca, în Crimea. Se pare că nava rusească se apropia de mal pentru a executa operațiuni de aprovizionare ale armatei rusești. GUR a precizat că nava a fost scufundată de dronele Măgura V5 și au publicat și datele de interceptare asupra cărora piloții supraveghetori ruși de la locul incidentului ar fi afirmat rămăsese și o pată de ulei. Până la această oră, niciunul dintre cei 78 de marinari ruși aflați pe vas nu a fost salvat, așa că foarte probabil, așa cum vă informam și ieri, n-au apucat să se salveze pentru că operațiunea specială de imersiune a avut loc într-un timp record, nava alăturându-se altor 24 de nave rusești care au efectuat până în acest moment această operațiune curajoasă, probabil în căutarea navei Amiral Moskva. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Ministrul Apărării al Ucrainei, Rustem Umerov, a vorbit despre negocierile fructuoase din cadrul celei de-a 19-a reuniuni a grupului de contact pentru apărarea Ucrainei în format Rammstein. Apărarea aeriană, ne consolidăm în apărarea antiaeriană atât cu sisteme cât și cu rachete. Coaliția de apărare integrată antiaeriană și antirachetă și-a început oficial activitatea, a spus el. Potrivit lui Rustem Umerov, 15 țări s-au alăturat deja coaliției de apărare aeriană. Umerov a vorbit despre rezultatele celui de-al 19-lea Rammstein, spunând: sunt recunoscători Germaniei, Franței și Statelor Unite pentru conducerea lor. A adăugat: pe ordinea de zi de astăzi au fost și chestiuni legate de sistemele de artilerie și proiectile, inclusiv producția în comun.
Lucrările în această direcție continuă, după cum subliniază Umerov, pentru că există deja rezultate. F-16 respectăm programul în cadrul tuturor acordurilor cu partenerii. Dronele urmează să primim și mai multe. Consolidăm cooperarea cu partenerii în materie de sisteme fără pilot. Astăzi a fost lansată oficial activitatea Coaliției de drone. 8 țări s-au alăturat deja: Suedia, Marea Britanie, Danemarca, Germania, Lituania, Estonia, țările de jos, Letonia, a menționat ministrul apărării și a mulțumit Letoniei pentru leadership. În ceea ce privește deminarea, șeful Departamentului de Apărare al Ucrainei subliniază că 20 de țări s-au alăturat oficial. Separat, Rustem Umerov a mulțumit Statelor Unite și ministrului apărării Lloyd Austin, care a prezidat întâlnirea. Există sprijin din partea partenerilor, lucrăm pentru a elimina rușii din teritoriile noastre, atât pe uscat, pe mare, cât și în aer, a rezumat ministrul apărării al Ucrainei, Rustem Umerov. După cum a raportat Army Inform, Rustem Umerov l-a prezentat partenerilor săi de la Ramstein pe comandantul șef al forțelor armate al Ucrainei, generalul colonel Oleksandr Syrskyi, noul șef al armatei ucrainene. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.